Deci, voi începe prin a face sprâncenele și pe partea dreaptă voi aplica produsele high-end, iar pe partea stângă voi aplica produsele de tip drugstore și voi începe prin a folosi acest produs de la Benefit. Este în nuanța numărul 5, Caprau de la Benefit, și îl voi aplica cu pensulița cu care vine acesta. Mutându-ne pe cealaltă parte a feței, am să folosesc acest gel de la NYX, Eyebrow Gel, iar eu sunt în nuanța brunet și îl voi aplica folosind această pensulă. Așa. Punem puțin produs pe pensulă. Așa. Acum vom începe machiajul ochilor prin a aplica un primer pe partea dreaptă, pe partea pe care folosesc produs high-end, voi folosi acest primer de la Urban Decay în nuanța Eden. Îl voi întinde cu degetul. Iar pe partea stângă a feței voi folosi acest primer de la ELF, iar eu sunt în nuanța Sheer. Și am să folosesc pentru ochiul din dreapta această paletă de la Too Faced Demi Sweet Chocolate Bar, iar pe o pensulă de la MAC, numărul 217, voi aplica această nuanță, se numește Mousse, ca și culoare de tranziție. Iar apoi, cu ajutorul unei pensule plate, voi lua această nuanță care se numește Caramel și o voi pune pe toată gama. Întoarcem tot cu cealaltă pensulă de mai devreme, cea de la MAC, și o să încerc să blendez totul, fără să mai aplic produs. Întorcându-ne la paletă, voi lua această nuanță, care se numește Truffle sau Truffle sau mă rog. Și o să o păstrez în exteriorul ochiului. Apoi ușor o ducem spre interior. Întorcându-ne, vom lua această nuanță mai închisă din paletă, care se numește Bronze Huge, și o vom aplica peste partea de mai devreme. Ne întoarcem și luăm tot aceeași nuanță de caramel din paletă, pentru că odată ce blenduiți farfurile, culoarea se estompează și ne vrea să fie cât mai intensă. Iar cu ajutorul unei alte pensule de blending, care ar trebui să fie curată, este curată, iar cu ajutorul unei alte pensule de blending curată, vom încerca să estompăm totul ca să nu fie linii dure în machiaj. Cu o altă pensulă plată voi lua din această culoare Coconut Cream și mi-o voi aplica fix sub sprânceana de arcadă și cu ajutorul acestui pas voi încerca să blendez și liniile dure care s-au format în josul machiajului. O să iau un șervețel umed să șterg pe sub ochi tot acel fallout. Îmi voi aplica o linie de tuș folosind acest eyeliner de la Kat Von D Tattoo Liner. Iar mutându-ne la celălalt ochi, ca și alternativă pentru paleta de la Too Faced, am găsit-o pe aceasta. Aceasta este de la I Love Makeup și
se numește Salted Caramel și, după cum puteți vedea, are exact același nuanță. După ce am curățat pensula de la MAC, voi aplica exact aceleași culori. O voi aplica pe aceasta de aici ca și culoare de tranziție. Iar pe aceasta o voi aplica pe întreaga pleoapă. Ne întoarcem să blenduim cu o pensulă curată. Apoi vom lua această nuanță și o vom aplica peste cea de tranziție. Așa, și ne întoarcem înapoi în nuanța aceea de caramel și o reaplicăm pe întreaga pleoapă. Iar apoi începem să blendim totul bine cu pensulă. Sub sprânceană voi folosi tot această nuanță de alb. Așa. Și din nou cu un șervețel ștergem tot albul care a căzut. Iar ca și alternativă pentru tușul de la Kat Von D, l-am găsit pe acesta de la Maybelline Master Push Size Liquid Eyeliner. Este tot într-o nuanță de negru. Așa, și pentru că linia asta mea e și mai groasă, o să mă duc la celălalt ochi și o să fac și pe cealaltă mai groasă. Mutându-ne la restul feței, voi aplica pe partea dreaptă acest primer de la Benefit Professional. Îl voi aplica pe jumătate de față care am folosit produsul high-end. Și cu ajutorul unui Beauty Blender voi aplica fondul de tint de la Estee Lauder Double Wear. Iar eu sunt în nuanța Desert Beige. Iar pe cealaltă jumătate de față voi folosi acest primer de la Maybelline Baby Skin, pe care nu sunt sigură că îl găsiți în România, dar o să vă pun link către site-ul de unde l-am cumpărat eu cu descriere. Și cu ajutorul burețelului de la Real Techniques voi aplica acest fond de tint de la Revlon, iar eu sunt în nuanța 220. Îmi pare rău că este foarte jegos atât fondul de tint cât și burețelul. Vom trece la aplicarea corectorului, iar ca și corector high-end am ales pe acesta de la NARS în nuanța Vanilla parcă. Și mi-l voi aplica în formă de V sub ochi. Iar pe partea stângă, ca și alternativă, l-am găsit pe acesta de la Catrice, probabil ați auzit multe dintre voi despre el. Așa, și îl voi aplica și pe acesta sub ochi. Și am să-l întind tot cu ajutorul burețelului de la Real Techniques. Așa. Îmi voi seta anticearcă cu pudră. Partea pe care am folosit produse high-end am folosit aceasta de la Too Faced Prime and Polish și am să aplic folosind această pensulă de la Real Techniques. Îmi mai aplic pudra și în zonele în care știu că pe parcursul zilei fondul de tint nu mi rezistă, cum ar fi zona T. Iar pe partea stângă voi folosi această pudră de la linia Statement și o voi aplica tot cu aceeași pensulă pe partea stângă.
Acum vom termina machiajul ochilor și voi folosi ochii aceleași nuanțe pe care le-am folosit și deasupra. Voi începe tot cu această nuanță, am pus paleta de la Too Faced. Apoi mai spre interiorul ochiului voi folosi această nuanță caramel pe care am folosit-o pe întreaga țoapă. Iar mai spre exteriorul ochiului voi folosi această nuanță Hot Fuge ca să mă leg oarecum de machiajul de sus. Și voi urma aceiași pași cu paleta de la I Love Makeup. Acum le vom aplica rimel, voi folosi pe acesta de la Benefit Hair Reveal la ochiul drept. Așa. Iar la ochiul stâng voi folosi pe acesta de la L'Oreal Oslesh Telescopic. Îmi voi aplica repede de față pe acesta de la Red Cherry Eyelashes în numărul 106 și mă întorc imediat. Iar acum, mutându-ne la față, voi folosi acest duo de la NARS care are bronzerul Laguna Bronzer și flash-ul Orchard Flash și voi aplica pe partea în care am aplicat produsele high-end. Și voi aplica acum așa flash. Stând în partea pe care am folosit produsele Drugstore, voi folosi acest bronzer de la Milani, nuanța 4 Glow. Așa, iar ca blush voi folosi tot pe acesta de la Milani, nuanța Luminoso. Ca și highlighter, îl voi folosi pe acesta de la Duval, Mary. Și voi aplica puțin și sub arcadă și sub spuceană și în colțul intern al ochiului. Și pe cealaltă jumătate de față voi folosi acest highlighter de la ELF. Este în nuanța Moonlight. Am să folosesc acest ruj de la Kat Von D în nuanța Lolita pe partea dreaptă a buzei. Iar pe cealaltă jumătate a buzei am să folosesc pe acesta de la NYX care este în nuanța numărul 4. Deci cu toate că în realitate nu se vede diferența așa de mare, acesta de la Kat Von D este mult mai închis decât acesta de la NYX, sau cel puțin așa se vede pe cameră. În realitate contrastul nu mai pare așa de mare, dar am să rămân așa pe tot parcursul zilei ca să vedem diferența. Și acum nu știu cum fac, dar o să încerc să-mi fixez jumătate de față cu fixativul de la MAC Prep and Prime Fix Plus-ul. Iar cealaltă jumătate am să o fixez cu acesta de la NYX. Deci, diferențe mari ca și aspect, exceptând rujul, bineînțeles, nu sunt. Dar chiar la aplicare m-au surprins în mod plăcut produsele de tip Drugstore de pe partea asta. O să vedem pe parcursul zilei cum se vor comporta și produsele high și produsele Drugstore. Așa că am decis să fac un mic test și să vedem cum se vor comporta ele pe parcursul zilei sau mai precis pe parcursul serii, pentru că este seara în momentul ăsta. Și o să încerc să stau cât mai mult timp machiată ca să fie un test cât mai precis.
și să se vadă diferențele cât mai bine. Să sperăm că nu plec nicăieri cu rujul ăsta așa, dar dacă plecăm asta este acolo, rămâne și așa rămâne. Și nu voi mai retușa nimic pe parcursul serii. În momentul de față este ora 19:49 și o să revin cu un mic update cât de curând posibil. Este ora 12:49 și am stat cu machiajul aproximativ 5 ore pe față. Pot observa că, deși am mâncat și am băut, rujul s-a luat în aceeași măsură pe ambele părți, și pe partea unde am folosit rujul de la NYX și pe partea unde am folosit rujul de la Kat Von D. Pe partea unde am folosit produse Drugstore, blush-ul, bronzerul și highlighterul sunt mai șterse, dar se pot observa destul de bine. Însă pe partea unde am folosit produsele high-end încă se pot observa foarte bine și bronzerul și blush-ul și highlighterul. Fondul de ten, văd că pe partea unde am folosit fondul de ten de la Revlon s-a șters, iar pe partea unde am folosit fondul de ten de la Estée Lauder încă este acolo și acoperă destul de ok, zic eu. În zona T a feței s-a luat de pe ambele părți, deci nu mă pot pronunța în această măsură. În schimb, mi-a plăcut foarte mult anti-cearcănul de la Catrice. Am observat că nu s-a strâns deloc în liniile de sub ochi, cum nu s-a strâns nici cel de la NARS, de la care oricum aveam așteptări. Cât despre machiajul ochilor, pot observa că pe partea unde am folosit paleta de la I Love Makeup, fardurile sunt mult mai intense și mult mai sclipicioase, iar pe partea unde am folosit paleta de la Too Faced, fardurile s-au cam șters, însă îmi place mai mult look-ul per total. Ce este cert este că niciunul nu a rămas intact, ceea ce era oricum imposibil. Eyelinerul pot să văd că a rămas la fel de intens la ambii ochi și la fel de negru și nu s-a șters absolut deloc. Cred. Ok. Deci, în concluzie, pot să spun că îmi place mai mult cum a rămas machiajul feței pe partea unde am folosit produsele high-end, iar pe partea unde am folosit produsele Drugstore îmi place mai mult cum a rămas machiajul ochilor. Și cred că dacă aveți puțin răbdare să blenduiți fardurile din paleta de la I Love Makeup, chiar vă poate ieși ceva frumos, deci nu ar trebui să dați banii pe paleta de la Too Faced. Chiar îmi place intensitatea cu care se prezintă fardurile după 5 ore. Și chiar cred că paleta asta de la I Love Makeup chiar își merită fiecare bănuț. Și am observat că am uitat să-mi fixez sprâncenele cu un gel transparent, însă nu văd nicio diferență între cum erau ele înainte și cum sunt acum. Deci, cam astea ar fi impresiile și părerile mele. Vă mulțumesc foarte mult pentru vizionare și sper să ne vedem data viitoare. Pa!